După o zi în care n-am știut cum să mă răcoresc, ploaia asta a venit ca o mângâiere, ca o binecuvântare. Mhm. M-am tot rugat să vină ploaia, să ne dea, Doamne, Doamne, ploaie, că aveam nevoie să ne răcorim puțin și au venit mănușă plus atmosfera. Nu e ceva ce fac în fiecare seară și a fost așa ceva deosebit. Poate pare un lucru simplu, dar contează și cum s-a simțit. Nu a fost o zi foarte productivă. În ultima vreme am simțit nevoia să mă adun, să nu prea am obosit să mă bag așa în priză și să țin ritmul ăla, pentru că așa e la oraș. Trebuie să ții un anumit ritm, că altfel nu e bine. Când vine mama soțului, ne ajută foarte mult, că mai stă cu fetița sau ne mai ajută prin casă cu curățenia. În seara asta am avut prilejul să fac ceva ce n-am mai făcut de mult, să mă plimb cu soțul și a fost super, am povestit. Am lipsea, m-am simțit ca la început, când eram doar noi doi. Și cum în ultima vreme nopțile au fost foarte obositoare. În seara asta micuța doarme cu Buna. Nu că i-am cerut, dar era nevoie într-un fel.